Nu am mult, mai arde în lemn. Asta să crească. Tot asta să plecă, să-l taie, să ducă în sus. Noi tăie ampi o iarnă de rău. Păi iarnă, tu câte lemne ai, tu 8 Da? Bartele, da? Bartele, gruzinski, da? Gruzinski, moldavski. E că la noi în goste azi e Fiodor Antonici, собственной persoană și o grămadă mâți. E ca mâți, e ca motanul, pensioner este. E ca un 50 gram. Miau! Și cu voi! Ce vreți? Patajiri de casă, usturoier, slăninică, pâine, măți, dacă vrei, bostan, e ca bostan, da, bostan. Dacă la Franția n-aveți bostan. Ceai, nuri, de la muri. E ca moșul cu bie rachiu. Da, moșul bie rachiu, de sănătate la tăți. Hai, mulți ani și sănătos. E ca flori. Lemne tăiete cu benzopila lui Demca. Apă-s goale, vei! Până am unde de voi, la munte, dar nu unde voi. Dar nu ai ajuns la nu. Data 2. Septembrie. Da, dar eu... Atunci te-ai dus pe data de 1. Pe data de 1 la nuntă, da? Și îți faci o leacă de... Fată. Un fel de ajutor, dar data 2 și ăsta acasă, mări. Dar nu mai speram chiar deloc. Voi de la cine la nuntă? Ești scat în străiere, mă. Neam de-a lui. Dar Tăniușa ăia lui Șura. Ah. Dar trebuie să le pui ceva pe masă. Cum? 1000 de lei. Nu-i de la de. Dar unde faci, acasă sau la... Han lui Gheorghe, 1000 de lei trebuie să-i tochești acolo. E acolo numai vreo 500 ceva de lei locul și mai navărească și e cu ceva. Și așa și